Doamne, vă invităm, o să găsiți multă lumină și căldură în lucrările copiilor. Galeria va fi deschisă, deci de la data venisajul sâmbătă, ora 11, până după Crăciun. Deci se poate vizita și după aceea și la fel se poate, dacă sunt doritori să cumpere, se poate rezolva și treaba asta. Dar vă invităm să vedeți și să împărtășiți înainte de sărbătoarea nașterii Domnului și bucuria și munca acestor copii. Te naști, crești și apoi te pregătești de plecare. 10 ani, în acești 10 ani a reușit să face 19 expoziții cu copii aici, la Rădăuț, la Suceava, la Mediaș și în străinătate, în Londra și în Țara Galilor. Am numărat așa aproximativ copiii, au făcut peste 1300 de lucrări, toate numai în acuarelă. Noi folosim numai tehnica acuarelei și cred că sunt la a patra sau a cincea generație de pictoraș, cum ne zic eu, din cadrul așezământului Sfântului Ion Rădăuț. În timp, unii dintre ei au evoluat, au depășit condiția de amator, da. Și iată că au absolvit instituții de specialitate. Sunt care au îmbrățișat calea asta și am 6 studenți la arte plastice la Iași. Mai și Paraschiva de aici, care e la design, la mozaic, fiecare ce și-a ales. Și-au fost foarte mulți plecarea și de la seminarul de la Neamț, pentru artă sacră. Sunt care au urmat pe calea asta arte sacre. Dar eu zic, eu sunt foarte mulțumit de rezultate, să spun așa. În acest venisaj avem peste 300 de lucrări. Multe au fost premiate în Italia și au un semn al lumii. E al doilea rând când am participat în Italia și au fost cam toți premiați. Din generația veche am avut 2 tineri artiști, o fată și un băiat care au luat marele premiu acolo la categoria lor de vârstă. Deci nu putem zice că suntem foarte subiectivi cu valoarea, fiindcă o evaluat și alții din altă cultură, altă artă, cum e Italia, care are artă. Aici vor fi 300, peste 300 de lucrări. 301, 300 și ceva. Ce se întâmplă de-a lungul timpului cu aceste lucrări? Da, e bună întrebare. Noi le punem la vânzare. Avem pe site, care se poate automat, cum face o cumpărătură, așa? Și aici se vor fi cei desemnați cu prețuri, cu așa, și cine vrea să cumpere, își notează ce, noi scriem pe tablou rezervat și se poate lua. Pentru că noi cu banii ăștia, de mai mulți ani, ne întreținem. Că materialele nu sunt foarte ieftine, lucrăm numai pe, să zic, suport, cum e hârtia profesională. Adică lucre pe una mai slabă, dar nu mai are copilul satisfacția. Trebuie să fie unul bun să scoată ceva de pe ea. Și toate sunt bani, destul de mulți bani. Dar am început să ne primăzele care sunt pe site și așa liber, cum este și expoziția aceasta, cum a fost și ultima de la Galeria Ostolache, ne ține bine pe picioare cu materiale. Acum deja pregătesc, mă agresează ăia mici, că vor și ei să facă pictură. Și atunci începem iară cu alfabetul.